Doamnelor și domnilor, aplauze furtunoase pentru invitatul special de astăzi, pentru prima oară pe scena Umor, Teo! Nu! Dacă ar fi să fac așa o ordine a stărilor, a fost prima dată șocul, după care bucuria. Ce minune s-a produs! Bine v-am găsit, vă mulțumesc din suflet că m-ați primit cu căldură. Salut, salut, salut! Teo, bă, Teo, adică Teo, patriarhul, prea fericitul părinte al stand-up-ului românesc. Este extraordinar să fiu aici, e o bucurie să fiu aici. La Ai Umor, un canal de YouTube atât de mare încât acum are și emisiune TV. Extraordinar, vă mulțumesc din suflet că sunteți aici. Începând într-o notă serioasă, trăim niște vremuri dificile. Sunt niște vremuri tulburi. E normal să ne fie frică pentru că suntem în stare de război, dar dușmanul e invizibil. Unde e dușmanul? În noi. Metaforă. E greu. E greu să lupți cu un dușman care e invizibil și atunci ce facem? Frica asta pe care o avem trebuie să o vărsăm în ceva. Fiecare varsă frica în ce poate. Unii varsă în alcool, alții în nebunie. Și acum sunt oameni care cred că Bill Gates o să le bagi un chip prin care o să le controleze creierul, corect? Și eu nu pot să cred că oamenii ăștia sunt idioți sau tâmpiți sau Doamne ferește, pentru că ei nu știu că Bill Gates o să le bagi un chip. Ei cred că Bill Gates o să le bagi un chip, da? Și nu poți să-ți bagi joc de ce cred un om, corect? Că un om care știe ceva te contrazice, un om care crede ceva te omoară. Așa că... Eu ce pot să zic despre oamenii ăștia care cred că Bill Gates o să le bagi un chip prin care o să le controleze creierul? E că ăștia sunt oameni care n-au instalat în viața lor Windows. Ce bună e asta! Ăștia n-au idee de limitele lui Microsoft, știi ce zic? Că o să încerc, o să ne bagi un chip în care o să ne controleze creierul. O să încerce să ne controleze creierul. Vedem, s-ar putea să nu meargă decât de la chip XP încolo, da? De-aia zic, că ne bag un chip în care ne controleze creierul. Stai să vedem! Eu am lucrat pe calculator, probabil că și voi, nu? Vă va da vreodată Windows eroarea aia nimic? Știți eroarea când apare un semn de exclamări și trebuie să-i dai OK și atât? Se panichează Windows-ul, faci valeu și dai OK. Ăștia ne bagă chip? Acum vreo 15-20 de ani instalam la un moment dat Windows și în timpul instalării mi-a dat eroare că nu vede cablu de la imprimantă. Imprimanta o vedea. Cablu zicea că nu e acolo. Și zic, de unde știi că e imprimantă dacă nu e cablu acolo? Și acum vă leu și i-am dat OK. Ăștia ne bagă chip? Ăștia ne bagă chip? Ce bun, bun. Știi ce o să facă? Ne bagă la toți chip, după care dă format toată planeta. Satana e punct exe, ce două puncte, toată lumea, așa? Și o să se blocheze la 98%. Și după aia știi ce o să se întâmple? O să fie un reptilian super ofticat la Oculta Mondială Departamentul IT. Asta o să se întâmple. O să fie un băiat cu ochelari, lacrimi pe față, care clipește orizontal, așa, din a treia aproape. Și face, mă, de ce? A dat eroare pe România, de ce? Mi s-a blocat, de ce? Îmi cere DLL de moldoven, ce e aia? Păi nu, dar dacă am instalat Original Pack de România, de ce îmi cere DLL de moldoven? Ce e aia over the prut? Păi și de ce nu e același lucru? Să le facă dracu compatibile! Ne bagă Bill Gates chip. Să ne bage, sincer acum. Și noi cât am piratat Windows-ul ăla... Nu știu dacă știți, în ultimii 30 de ani în România s-au vândut 2 copii de Windows. Și asta la oameni care voiau să-și pună termopane. Ne bagă Bill Gates chip. Să ne bagi. Ne descurcăm. Asta mă enervează un pic. Când văd oamenii că sunt atât de speriați și că zic, aoleo, ne distruge nația, ne distruge poporul faptul că Bill Gates ne bagă chip. Păi ăștia sunt oameni care n-au încredere în poporul ăsta. Suntem mai puternici de atât, da? Ne bagă Bill Gates chip, ne descurcăm. Asta știm să facem ca nație. Ne descurcăm. Asta facem. Da. Vă zic o treabă și probabil că o știți fiecare dintre voi că sunteți români, da? Când s-a împărțit norocul la popoare, noi n-am prins noroc, da? Dar am prins genă de asta de gândac de bucătărie. Ne descurcăm! Știi ce zic? Suntem peste tot acasă, ca rapidul. Ce să faci? 4 milioane de români plecați în afara țării. Vă dați seama, mai mult decât noi au plecat în țară numai sirienii și aia fugeau de bombe. Ne descurcăm! Stați calmi! Noi am avut și telefoane blocate în rețea. Ne-am descurcat! Auzi că ne distruge poporul. Noi ne reparam Dacia cu ciorap de damă pe marginea drumului. Ne descurcăm. Incredibil. În momentul ăsta în Antarctica, undeva lângă doi pinguini, e un român. Care se uită la pinguinii ăia și face... Nu prea e de muncă pe aici. Auzi, dar peștele ăla de unde la ei? Serios? Focă!
Și asta vă zic, ne descurcăm, de ce e atât de multă panică? Știți ce se întâmplă dacă ne bagă Bill Gates chip? În maxim 6 luni de zile, la orice parter de bloc în România, service de chipuri. O să se umple țara de afișe de alea alb-negru trase la Xerox, instalări, dezinstalări, chipuri, știi? Că vă dați seama că pe România, pe Europa de Est, aduce numai pârnăi de alea de chipuri de să strică repede, alea bune, le duce pe Anglia, pe Franța, pe Germania, dai seama, la noi ce numai de alea. Lasă-mă că știm noi, ia uite la ei, mă. La noi aduce de alea, dacă te prinde ploaia mai tare, intră pe la garnitură, pe acolo, ce nu știm. Noi nu te duci la reprezentanță, că e tâlhar la reprezentanță, mă, 50 de euro constatare, ești uite constatare, mă. Mă trage curentul ăsta, cred că am stat în curent acasă, ești nebun la cap, auzi la ei. S-a stricat chipul, normal că nu te duci la reprezentanță. Ce faci? Ai un băiat. Știți că noi în România avem instituția asta, băiatului. Orice problemă ai un băiat la ea. Te duci cu mașina la serviciu, că nu ești fraier, ai un băiat la serviciu unde te duci cu mașina. La fel și cu chipul. Sunt pe Ionuț. Băiat bun, s-a lăsat de liceu, dar știe cu chipul. Are mâna ușoară, nici nu simți când ți-l scoți, știi cum? Bine, nu-l pune pe tester, că tester are numai la Microsoft. Dar suflă în el ca în jigler, așa, îți scoate chipul. Gata. Auzi, dar tu bei că astea de la țuică se înfundă. Asta se întâmplă. Ne bagă Bill Gates chip. Să ne bagi. Dacă îi dai 50 de lei lui Ionuț, îți și scrijelește numele pe el. Știi că să mai fură asta, ești nebun la cap. Te urci în autobuz, trebuie să ții mâna pe chip că să fură. Urcă ăștia cu magnetul, dracu știe, nu știu, ți-l scoate pe la șalez, rămâne semn. Dracu știe, vrea să ia cupru din ele, nu știu. Prea multă panică. Ne bagă Bill Gates chip, le vindem. Eu am încredere în poporul ăsta. Bine, bine. Ne mai așezăm o dată la coadă. Vă jur că asta facem. Te duci acolo la Bill Gates, să-mi pui și mie chip de la... Păi ce, mă, că ești deja tăiat? Nu, asta e de când m-am zgâriat, eu eram mic. Nu. Păi da, ești trecut pe listă că ți-am pus chip. A, dar l-am pierdut. Nu. La manet o să fie plin de chipuri. Ne plângem foarte mult. Știți că ăsta e sportul nostru național, să ne plângem. Nu e oina, vă jur, de 15 ani merg în toate colțurile în țara asta. N-am văzut pe nimeni să joace oină, da? Știți ce am întâlnit în schimb? 10 de băieți care se plâng că nu joacă nimeni oină. Stați, stai. Asta e sportul național, oina. Ce bine! Ne place să ne plângem. Bă, ne place, suntem buni la asta, suntem atât de buni la a ne plânge. Vă jur că dacă să te plânge ar fi sport olimpic, lotul României ar lua aurul fără să facă deplasarea. Da? Deci ar fi probă la Tokyo, olimpiadă, probă olimpică, să te plângi obstacole, normal că... Să te plângi viteză, n-are farmec, știi ce zic? Și lotul României ar începe de pe Otopeni, de pe aeroport, ar face... Faa! E și departe Tokyo să mori, e departe rău! Plus că fii atent, prietene, deci stăm 30 de ore pe avion, da, ajungem la Tokyo, unde ce se întâmplă, prietene? Câștigă tot cine trebuie, tot Rusia, tot China, că sunt interese mari la mijloc, că iau baze de pregătire, domnule, noi ne plângem ca săracii până autobuz pe stradă, iau, bă, tradiție n-a se plânge, noi țară mică la Crum, ți-ai să întotdeauna invazii, tot timpul jefuiți, are dreptate, domnul Dampuri, grădina maicii, domnule, dar până la ăștia, își bat joc. Ne descurcăm. Aia de la Tokyo să fie gata, ați câștigat, vă trimitem aurul în poștă. Bine, după 2 săptămâni aurul în poștă, îl ia antrenorul la dinte. Ăsta nici nu e aur, nici bani joc de noi. Noi am avut aur la Sarmizegetusa, domnule, 100 de ani Imperiul Roman, care vorbeau daca, domnule, vorbeau daca despre ce vorbeau. Îmi place prea mult să ne plângi. Toată lumea se plânge, e plăcut să te plângi. Duce discuția mai departe, ca un fel de lubrifiant social, ai văzut, nu? Ce faci, vecine? Rău! Și eu la fel! Hai să vorbim, hai să discutăm despre asta. Cum să nu? Cum să o duci bine, mă? În țara asta, oricât de bine o duci, trebuie să o duci un pic rău, că altfel te scui până pe stradă. Dacă nu mă credeți, încercați asta. De mâine încolo, când vă întreabă cineva ce faci, uitați-vă în ochii lor și spuneți-i foarte bine. Să vedeți cum s-a terminat discuția acolo. Ce faci? Foarte bine. Du-te și-mi p***, mă, tine. Am crezut că vorbim, nu că ne batem joc. Cine dracu duce bine în țara asta? Da. Oricât de bine o duci, trebuie să o duci un pic rău. Te dai jos în fața vilei din Pipera din ultimul model de Cayenne. Se dă jos vecinul în fața vilei din Pipera din ultimul model de Range Rover. Ce faci, vecine? Rău, vecine!
vecine, știu vecine, păi pe praf ăsta, cum să nu? Lua le-ar dracu de cazane, știi cât îmi ia asta 10% ulei? Nu motorină, vecine. Știu vecine, știi cât costă încălzirea a 23 de camere? Pe el de castel. Și după 2 minute de conversație, 2 milionari pleacă mulțumiți că toată lumea o duce rău. Nu este plângi un pic. Oricât de bine o duci, trebuie să o duci un pic rău, n-ai cum să nu. Ion Țiriac, foarte multă vreme, a fost cel mai bogat român, miliardar în euro, corect? Cel mai bogat om din istoria sportului. Voi credeți că dacă mâine îl întâlniți pe Ion Țiriac și îl întrebați, ce faceți, domnul Țiriac? Credeți că o să zică, foarte bine, sunt miliardar, ești prost. Sunt convins că nu. Pentru că Ion Țiriac bate o inimă de român. Dacă îl întreb mâine pe Ion Țiriac, ce faceți, domnul Țiriac? O să zică, dar ce s-a întâmplat? Ați sărăcit? Este glonțul numai drept, mistrețul ba stânga, ba dreapta, ba stânga, ba dreapta. Plus că Simona Halep... Dar ce s-a întâmplat? Nu, în general, în general. E un interviu pe internet, puteți să-l căutați, în care domnul Ionițoaia ia interviu domnului Țiriac. Și în timpul interviului, domnul Țiriac spune următorul lucru, printre cele mai românești lucruri pe care le-am auzit vreodată. A spus, eu când n-am bani de 2 piloți, îmi conduc singur avionul. Că știți cum e. N-ai tot timpul bani de 2 piloți. Că ai sfârșit de lună. Că ai dat providentul înapoi. Ce facem noi, mă, când n-avem bani de 2 piloți? Noi, plebea, da? Nu zic de voi, nu zic de voi, nu vreau să vă acuz. Vă zic eu ce fac. Eu când n-am bani de 2 piloți, las dracu avionul la sol, da? Bate-mă, scuipă-mă, azi iau elicopterul, nu-mi pasă, da? Ei, nu Ion Țiriac, asta e el legenda sportului care e, da? Pentru că Ion Țiriac când n-are bani de 2 piloți, se urcă în avion, îl conduce singur și nu-i pasă că în aer s-ar putea să se intersecteze cu alți miliardari care să-l recunoască și să-și bată joc de el. Nu-i pasă că în aer s-ar putea să treacă pe lângă avionul lui Rothschild sau Jeff Bezos, care ia din avion să facă bă, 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 bă. Lasă-o ușoră, ăla-i Țiriac. Țiriac, deschide geamul puțin, deschide. Săracule! Era Țiriac! Era Țiriac! Era Țiriac că-și conducea singur. Țiriac era că-l știu de la o vână. Jur pe dolar, jur pe dolar, era Țiriac că-și conducea singur avionul. Dar cine l-a învățat pe ăsta să zboare? Becali? Dar ăsta nu știe că avionul e făcut să stai în spate? Îl vezi după aia pe Țiriac pe aeroport cu o rangă în ușa avionului. N-are nimic. Am eu un băiat la Boeing. Șocat de ce a auzit, domnul Ionițoaia a spus, normal, e avionul dumneavoastră. La care domnul Ion Țiriac, pentru că, repet, în el bate o inimă de român, a spus, avioanele, că am mai multe. Avioanele, că am mai... Pentru că nu trebuie să uitați ceva, prieteni. Oricât de bine o duci, trebuie să o duci un pic rău, da? Dar și dacă o duci rău, trebuie să arăți că o duci un pic bine, corect? Așa suntem, avem complexul ăsta, vrem să arătăm, corect? Avionul mai scump decât garsoniera? Restanță la întreținere, dar cherosen în fiecare weekend să mergi la Paris? Pe piept mare scris boss, înăuntru sclavul? Că na! Vă mulțumesc, ne descurcăm noi! Bravo, bă, bine, bă! Mă înclin, vă mulțumesc mult! Ciao! Doamnelor și domnilor, aplauze furtunoase pentru invitatul special de astăzi, pentru prima oară pe scena Umor, Vio! Am fost șocat să-l văd pe Vio. Nu, seara. Salut. Nu există, nu se poate. Cine credeai că va veni ca și invitat special? Circul Bellagio, cu numere, cu cuțite, cu sfori, cu... Dar nu, în niciun caz, adică nu, nici o secundă nu m-am gândit la Vio. Da, e adevărat. Woo! Bun, pentru restul oamenilor, în afară de Mihai, salut, eu sunt Vio. Fac stand-up de 16 ani și 16 ani și am zis să... Na, nu, ok, nu, am zis că să vii și eu la umor, că na, ajută.
Știi? Că după aia poate și ai umor să pună pe afișe sigla cu Vio, știi? E... Că beau. Ok, bun. Mi se pare un lucru atât de frumos să vii după atâta timp în care tu ai făcut treaba asta pe scene diverse, atâția ani de zile, și să vii într-un alt context și să simți într-adevăr emoția asta, mi se pare că da, ești artist. Ce s-a întâmplat în această pandemie? Nu știm ce se întâmplă, clar, ceea ce știm sigur e că s-a dat drumul la păreri. Asta este clar. Toată lumea are păreri, este chestia aia că, băi, și problema e că n-ai ce să le faci. Ca argumentul la suprem de, bă, e părerea mea. Tu ai părerea ta, eu am părerea mea. Medicii au părerea lor. Nu. Eu n-am problemă cu oamenii care au păreri. Orice om să aibă păreri. Problema mai e cu oamenii aia care sunt siguri de părerea lor. Știți oamenii aia care sunt vai m***lor? Dar îți explică ție unde greșești în viață? Știi pe aia la modul, bă, zic. Știți pe aia care în timp ce zic? Bă, zic. Mi se pare că n-ai voie să fii sigur pe tine. Mi se pare că n-ai voie nici măcar ca medic n-ai voie să fii sigur pe tine. Cu atât mai puțin ca instalator. Păi bune că-s mari șanse. Dacă în perioada asta ai o problemă acasă, cu un robinet care îți tot curge, nu se mai oprește, chemi un instalator de la ușă te ia. Zice, domnule, vă zic că asta coronavirus e făcătură. Cum? Cum să oprești o planetă întreagă de la o răceală? Nu se poate așa ceva. Acolo e baia, am văzut că e dur. Că vă zic, oricum America și China sunt crădășii ca să vândă măști. Ai, Dumnezeu, ce se poate? La robinetul, am văzut că curge. Și de ce să mă țin casă? Că oricum virusul ăsta dispare 70 de zile. Nu se poate așa ceva. Și ești la modul, ok, cu robinetul cum facem? Și ăla e, nu știu. Nu știu, de la ce-o fi pornit el, așa, nu știu, poate la vecinul de sus, poate vecinul de jos. Eu stau la casă, nu contează, nu ești instalator, nu te bagi, veniți așa cu păreri. Vreau să vă spuneți pe viața mea că sunt căsătorit și eu sunt cu soția mea de 12 ani. Bravo, Vio! Mulțumesc frumos! Da, și am așa un sentiment că e suficient, adică... Că n-are cum să o ia în sus de aici. Că e relație, nu? Orice relație, în cel mai bun caz, se plafonează. Niciodată o relație nu o ia în sus după 3 ani. Nu, în prima parte, e mișto că e prea de început, de la modul că, aoleu, vină în coace, știi? Dacă tu după 10 ani de relație mai ai chestia asta, aoleu, vină în coace, ești bonlav, bă, băiat. E normal așa ceva, trebuie să fie, ok, facem. Și noi suntem împreună de 12 ani și de-aia zic, cred că e destul, că n-are cum să o ia în sus. Că dacă ar fi să ne despărțim, mai degrabă aș vrea să ne despărțim pentru ea. Vă zic, care ideea noi când ne-am combinat, eu aveam 26 de ani și ea avea 19. Adică, săracă. 19 ani, cu câți bărbați să fi fost înaintea mea? Adică, e ea din vasul lui, da? Hai, 20 maxim. Când vasul lui 20 e între levă. Și de asta zic, măcar să-i dau așa să mai bucure puțin de viață, că e nașpa, că e și femeie. E oribil să fii femeie. Păi bune, să fii bărbat e extraordinar de mișto. E superb. Că dacă ca bărbat e mișto, că ai fereastra mult mai mare. Nu, ca bărbatul poți să fii pe treabă și la 50 de ani, dacă tragi de fiaret în braș frumos, și la 60, dacă ai bani. În schimb, ca femeie s-a făcut 40. Mai serviți aici? E ultima comandă. Și trebuie să plătiți acum. Nu toată lumea știe că a fi mie după 40 de ani. Adică nu e ca și cum se închide de tot fereastra, dar acum e deschis în sus, știi? Acum ești doar abatat. De acum să strecoară doar dăunători. Bun, toată lumea știe că a femeie după 40 de ani, teoretic ieși pe piață, practic ai o tarabă în colț. Nu mai ești în prima linie, nu? În prima linie sunt femeile alea tinere care vorbesc tare și au pepene. Aolea! Nu? Și roșiile alea ferme. Știi că nu-s naturale, dar cu ei pasă. Tu ești în spate acolo cu roșiile tale scovrăjite, adică... Îs bio, da? Nu mai, că... Tu-s că tu nici nu mai e tarab, ai un preș pe care stic. Și la tine mai ajung doar bătrânii aia rătăciți prin piață.
Știți că ea care caută cel mai bun preț vine așa și... Tu ești la modul, vă rog, gustați! Nu, doar mă uitam. Să profitați de voi, fetelor! Nu mai stați în relația aia în care vă aflați. Fiți crazy, fiți nebune, bă... Nu am dreptate, doamna Adele. Doamna Adele! Time is taking away. Să profităm acum. Dar să știți că eu nu doar vin să zic chestii nașpa, am și sfaturi de viață pentru voi. E vorba că eu am ajuns la o vârstă în care nu vreau să mai știu chestii noi. Nu știu multe, dar pe alea pe care le știu. Nu vreau să mai știu chestii noi. Că nu mă ajută. Vă zic, ultima chestie nouă pe care am aflat-o și fără de care eu eram perfect, vă zic. Am aflat și eu la 38 de ani, am aflat, nu știu dacă știți expresia a da sfoară în țară, vă știți, da? Am aflat și eu că de fapt nu e a da sfoară în țară, de fapt e a da sfară în țară. Da, se pare că pe vremuri sfară era un amestec de grăsime animală și alte și oamenii dădeau foc și cu fumul ăla se anunțau între ei. Așa comunicau pe vremuri. Dădea cineva foc în sat și zicea, hei, cine vine la fotbal diseară? Nu, și erau oameni care răspundeau și au, eu nu pot, că am holeră. Wow, sunt mortul. Și alți oameni în sat, ha, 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 ha. Era... Ok, atunci stai în poartă, știi? Și era asta, a, eu ies de pe grupul ăsta de sfară. În fine, așa vorbea eu atunci. Regia, dați-mi mai încet un pic, că pierdem... Și până la un telefonul fără fir, când a zis cineva, a dat sfară în țară. Ce a dat sfară? A dat sfară în țară. Și acum noi avem sfară, eu știam de sfară și eu n-am ce să fac cu sfară în capul meu acum. Ce să fac cu sfară? Acum sfară e în capul meu așa. N-am ce să fac cu sfară și plus că sfară mi-a înlocuit sfoară și sfoară îl foloseam și la altceva. Sfară e fix de aiure acolo. Și n-am ce să fac pentru că niciodată nu o să bag în vreo conversație sfară, ca aș fi nesimțit. Nu, stau cu mai mulți oameni și cineva zice, da mă, și ăla a început să dea sfoară în țară și eu sunt, nu. Prietene, nu e sfoară în țară, e sfoară în țară. Da, sfoară, un amestec de grăsime animală, știi? Și toată lumea ar fi, ce dracu, ai întrerupt o bârfă bună cu c***ul de sfoară. Dar apropo, era bârfă. Când cineva zice, da mă, și ăla a început să dea sfoară în țară, e bârfă. Ceea ce sunt curios, eu sunt foarte pro-bârfă. Eu aș bârfi tot timpul. E productivă. Da, e foarte productiv. Bă, bun, eu asta aș face. Mie, ca să-mi faci ziua minunată, trebuie să vii la mine să-mi zici, Vio, îți zic ceva, dar nu mai zici la nimeni. Eu am fost ales? Și ultima chestie pe care vreau să vă zic, vreau să vă las cu un sfat și anume, cum să fiți fericiți? E foarte simplu. Ești fericit în momentul în care, știi, înțelegi cu adevărat că orice ți s-ar întâmpla în viață, nu meriți mai mult. Și de acolo pleacă toată fericirea, vă zic. Cele mai bune zile pe care le am eu, când dimineața mă trezesc și zic, nu uita că ești prost și că nu meriți mai mult. Și de acolo încolo ziua mea o ia în sus, că orice chestie mi se întâmplă nașpa, da bravo, normal că mi se întâmplă asta, că-s voi mulții mei. Eu zile proaste am când am încredere în mine, că știu eu chestii. Și după aia că se întâmplă ceva nașpa, cum de mi se întâmplă mie asta, eu! Și de-aia zic, așa trebuie să trăiți și voi. Asta e bucata mea și dacă nu v-a plăcut, nu meritați mai mult. Mulțumesc frumos! Ce bine! Bravo! Ce bine acest! Care bun! Nu trebuie, nu trebuie, lăsați! Nu, se întâmplă foarte rar și... mai bine odată! Mulțumim, Vio! Vă mă sărut. Domnilor și domnilor, aplauze puternice pentru invitatul de astăzi, pentru prima oară pe scena umor, Costel! Am vrut să zic că bine, Costel, vreau să zic! Costel! Bună seara! Ți ți-am mai spus, Costel este stand-up-ul meu favorit. Nu, bă! Din România. Adică există în mod clar un top 10, deci e clar că în acest top 10 intră Teo, Vio, Costel, intră Micuțu, intră Dan Badea, intră Bordea. Iar când l-am văzut pe Costel, am avut... Hei, bună seara, vă mulțumesc foarte mult că am venit.
Ce față are de țăcănete, mișto rău. Cel care întotdeauna mi-a fost foarte, foarte aproape și pe care l-am urmărit și am urmărit întreaga carieră, a fost Costel. Știi că în ultima perioadă, neavând show-uri, am început să fac destul de multă reclamă în online și am făcut de curând la o bancă și mi-a scris cineva în comentariu cât de jos te poți duce, Costel. Ce urmează? Ai umor? Și... da. Iată, e pe sinceritate. Da, da. E foarte frumos să încep cu așa, o mică recomandare pentru oamenii de acasă, este dacă vreți să creăm, să creați o atmosferă de club de comedie, este foarte important să închideți lumina, să fie întunecat, să vă așezați pe cel mai incomod scaun din casă, vă luați un pahar de bere sau un pahar de vin și să luați niște bani și să-i aruncați pe fereastră. Cam așa este atmosfera de club de comedie de la noi din țară. Sper să vă placă ce am de oferit pentru voi în această seară, iar dacă nu vă place, apelați la cele două calități umane, iertarea și uitarea. Nu vreau să zic că e cel mai bun material al meu, nu pot să garantez că e cel mai bun material, ce pot garanta este că e un material autentic. E ca o ciorbă rădăuțeană în rădăuți, trebuie să fie bun, e de acolo. E ca un masaj tailandez făcut în... în Thailanda. E ca o ejaculare în Slobozia, ca să o dau pe față. Într-o perioadă în care omenirea trece printr-o grea încercare, într-o perioadă în care omenirea este împărțită în tabere, condusă de guverne nepăsătoare și e plin de pandemie și de boală și sărăcie, eu am de gând să vă vorbesc un pic despre mine. Eu asta vreau să fac. Să vă zic că m-am mutat de curând. M-am mutat într-o locuință nouă cu familia. Am 3 copii, 2 pisici, o soție. Toate ale mele. Noi formăm o familie monovenituală pentru că sunt singura sursă de venit. În același timp este și o familie policheltuituală. Să cheltuim dragi. Cunoaștem. În ultimul loc unde am stat, în ultimul apartament, am stat într-un bloc cu 10 etaje, la etajul 8. La etajul 9 stă un bătrân care are grijă de porumbei. Și în momentul în care ai grijă de porumbei, tu urăști oamenii. Cam asta este ideea. Când cineva în bloc are grijă de porumbei, e clar că omul ăla detestă omenirea. Ar vrea să murim. Altfel, de ce ai avea grijă de acești șobolani înaripați, cum le zice lui? Și faza că este că toți acești porumbei, nu știu exact cât sunt la număr, dar fac numărul 2 la mine în balcon. Nu știu exact cum se duc ei la baie, presupun că și au un ziar cu ce fel de titluri sunt la ziarele lor, este cu cine-i pe fir porumboiul sau nu știu. Își iau sub aripă, pe aripile vântului, habar n-am la ce să se uită la pasărea spin și fac numărul 2 la mine în balcon, pe bune. Am început să prind boală pe porumbei. Ia iurea să urăști simbolul păcii, dacă stai pe aici. E destul de iurea să urăști simbolul păcii, pentru că, bine, aveau și decența înainte porumbei să arate a ce mai supli. Acum, nu știu dacă i-ați văzut, îți grași, îți obezi, pentru că mănâncă pâinea aia albă, uscată, dată de toată lumea, așa, și au probleme cu glutenul, au boli ca oamenii ăștia, au diabet și cancere sărace. I-a zis, cum sunt grași, nici să mai dau... Nici nu se mai dau din fața mașinii, trebuie să frânez. Am văzut că ei cu colțul parbrizului, stai un pic, mâncați-mi și că abia m-am ridicat de la sol. Serios, chiar am văzut la un moment dat, am văzut un porumbel trecea pe trecerea de pietoni. Deci pășea, nici nu mai zbura, pur și simplu s-a și uitat la mașină, la număr, la mine, la mine s-a uitat la semafor. Vezi că am verde, unde te grăbești așa? Unde turezi motorul? Vrei să mă ai pe conștiință? Doamne ferește! Nu știu dacă știți, dar mai toți porumbeii sunt catolici, pentru că nu poate să-și strângă penele să fie ortodoxi. Se... și fac cruce. Mi-a dat mă asta pe tine. Costel, băi. Și ăștia, îți dai seama, fac numărul 2 la mine în balcon. Bătrânul ăsta, am început să prind boală și pe el și văd, îl văd că se transformă încet, încet într-un porumbel. Serios, că nu prea salută oamenii. Are și o poziție de porumbel, așa merge cu capul în față mereu. Nu este mai dilată pupila. Are un punct negru acolo în loc de ochi. L-am și salutat într-o zi, eram pe scara blocului, am zis, bună ziua, s-a uitat la mine. A fost... a fost ciudat. În fine.
La etajul 7 stă o familie de bătrâni pe care eu împreună cu familia ce facem, îi omorâm. Nu ezitau să ne spun o dată pe lună. Veneau de multe ori când mai aduceam niște copii pe acasă, colegi de-ai copiilor noștri de grădiniță, și când alergă cel mare, are un stil de alergat destul de dubios. Nu-și mișcă corpul de la brâu în sus, iar de la brâu în jos dansuri irlandeze populare. Știți cum? Deci cam asta este ideea fugitului. În casă și ne tremură apartamentul nostru, îmi dau seama ce se întâmplă la vecinii noștri. Na, femeia că suferă cu nervii, vine și ne mai sună la ușă și eu îi răspund și este: oprește-ți dracu să mai alerge, că ne omoară. Potolește-ți împielițații să mai fugă, că ne cade tavanul în cap. Vrei să ne ai pe conștiință? Cum faci? Doamne ferește! Că și ei sporumbei și fac tot așa cruce. Vino până la noi acasă să vezi cum ne cade tavanul în cap. Zic: Doamnă, în primul rând mă sperii, pentru că zdârdie falca și n-ai clipit de 2 minute. N-ai umezeală în ochi. Mă sperie treaba asta. Tu sigur ești de pe aici, de pe la noi? Că eu am mai văzut filme cu dumneata. Oprește-ți dracii să mai... Doamnă, are câțiva ani, aleargă, se bucură de viață. Unde mă apuc acum să-mi cer copilul că aleargă? Aleargă, atâta faci, așa aleargă el. Nici nu știu acum, poți să înveți un copil să alerge altfel? Așa s-a născut cu alergatul ăsta. Cum aleargă prima dată, așa o să alerge toată viața. Este... De ce mă pui pe mine să îl chinui pe ăsta, să-i tai din bucuria vieții? Te rog eu frumos, spune-i tu. Intrați, găsiți-l în primul rând. După ce îl găsiți, spuneți-i dumneavoastră. Serios, adică nu... Ce să fac acum? Să-l cert eu pe copil că se bucură de viață? Termină cu prostile, treci dracu pe canapea. Stai pe tabletă și nu-ți consuma energia. Visează urât, spasmodic. Serios, adică n-ai ce să faci. Și nu rezolv niciodată treaba asta, niciodată închid ușa fără să rezolv toată treaba, acceptându-mi karma că la bătrânețe o să pățesc la fel. Îmi accept karma că la bătrânețe, 70 de ani, o să fiu într-un safari, mă pierd de grup... În timp ce mă leg la bocanc, o cireadă de rinoceri o să facă stânga de aiurea și o să fiu luată în copitele lor și atunci o să-mi treacă viața prin fața ochilor și o să fac: a, de la aia. Faza că n-am exact, uite, vezi cum e viața asta. Un rinocer o să mă calce la operație și ăsta a fost sfârșitul. Acceptându-mi cumva karma asta, n-am știut toate detaliile despre familia de bătrâni de la etajul 7, aflasem de curând că este o familie de bătrâni unguri și mi s-a luat o piatră de pe inimă. Am fost: a, nu e karma mea, e karma lor, a, deci eu împlinesc karma. De-aia am făcut copiii. Nu știu dacă ați avut vreodată claritate în viața voastră. De-aia am făcut copiii, de-aia ne-am mutat aici, de asta sunt în punctul ăsta. Și de-aia când ajungeam acasă și îi vedeam pe copii la televizor, le luam telecomanda, închideam televizorul, rulam covorul și îl dădeam la o parte, le puneam pantofii de step și crampoanele și: haideți copii, avem antrenament. Bucătărie, baie, baie, bucătărie. Genunchii sus, băiatului tata, genunchii sus. De ce facem tate asta? Împlinim voia Domnului, hai. În fiecare bloc există cel puțin un vecin cu bormașină. Da. Ai bormașină? Nu. În primul rând, ca bărbat, dacă nu ai bormașină, nu ești bărbat. Deci n-ai bormașină. Nu. Nu ești bărbat. Nu. Da. Iar bormașina pentru un bărbat este un drog, iar datul găurilor un viciu. Devii dependent după prima gaură. Ai dat o gaură în perete. Vrrr, mamă, m-a luat. Mamă, cum se simte, bă, ești prost. Mă, îmi place, mai dau o gaură. Vrrr, pun tablouri în baie. E o nebunie dintre asta. Când începe dimineața să dea cineva cu bormașina, se aude... Bă, nu știi pe cine să înjuri, că parcă se aude de jos, dar parcă din stânga, dar parcă dreapta sus. Cine dă cu bormașina? Și într-o zi eram cu soția mea, abia ce am culcat unul dintre copii. Că-s mulți și așa că nu mai știm exact care pe cine am culcat. Și cum am culcat un copil, la un moment dat se aude o bormașină. Soția mea se uită de peste pat la mine și îmi zice: Costel, du-te tu și vorbește cu băieții care dau cu bormașina, să nu mai dea o oră cu bormașina cât doarme copilul nostru.
Ea ce nu știe despre mine foarte, foarte important este că eu sunt o găină de om. Eu nu vreau să intru în orice conflict. Eu, când mă, trebuie să mă duc undeva să zic, vecine, nu mai fă gălăgie așa, eu prefer să-mi omor familia. Eu așa prefer să fac treaba asta. Și am zis soției, m-am uitat de peste palen, nu mai bine te duci tu? Pe tine n-au cum să te refuze. Ești frumușică, ești și femeie, este, da, se opresc. Și ea era îmbrăcat așa într-un maieu foarte, îi se vedea totul frumos, cu niște pantaloni scurți și a fost, bine mă duc eu. Și a făcut treaba asta din păr. Și am fost, a, gata, știu care e metoda. Deja începusem să fac scenariu. Cum coboară ea la etajul 7, sună frumos acolo, hei, bună, ce faceți, băieți? Uite, abia ce-am culcat copilul și mă gândeam dacă vreți și voi o oră pauză și ăștia înțeleg altfel mesajul. Sigur că da. Cornele, nu mai da cu păr mașina. Adu parizurile și muștarul. Haideți, doamne, intrați, nu-i problemă. O oră pe puțin. Și m-am panicat la faza asta. M-am panicat și m-am uitat la ea cu scenariul ăsta și am fost, nu te duci nicăieri. Mă duc eu, rezolv problema, sunt bărbat, azi nu te f***e nimeni. Și m-am dus să rezolv eu problema, mi-am luat inima în dinți, m-am îmbărbătat, m-am dus jos la băieții aia și am sunat la ușă și au răspuns și au fost, hei, bună, ce faceți? Dacă vreți și voi să luați o pauză o oră, că am fost cu copiii acum și-i culc și ăștia au fost amândoi. Cornele, nu mai da cu păr mașina! Adu parizurile și muștarul! Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Plec! Mulțumesc că ați făcut asta posibilă! Bravo! Mulțumesc din suflet! Să vă dea Dumnezeu să... Mai cu tare! Salutare! Salutare!